Aniversarea 10 ani de la fondare, compania de construcții Dasicon SRL a marcat-o prin darea în exploatare a unui complex locativ Casa de Vis 2 de pe strada Studenților din sectorul Reșcani al capitalei. Blocul a fost ridicat în cadrul unui parteneriat public-privat cu Universitatea Tehnică a Moldovei și finisat cu 10 luni înainte de termen. Iată acel moment palpitant. Și-au primit deja cheile de la apartamente și cu această ocazie au participat la o tombolă cu premii. În joc au fost puse 10 cadouri, printre care un televizor, o mașină de spălat, un frigider și un automobil. Cei mai norocoși nu numai că au intrat în casă nouă, dar au fost și fericiții câștigători ai unor premii de valoare. Acestea sunt cheile de la automobil și 2 seturi de chei de la mașină și de la apartament. Am primit cheile de la apartament și chiar nu m-am așteptat. Am primit și cheile de la mașină care au fost puse astăzi la loterie. Am o bucurie, adică dublă, sunt foarte mulțumită și mulțumesc încă o dată celor care au organizat, au construit, făcut aceste lucruri frumoase. Iau-te-le, cheile și o mașină de tocat, care ne mulțumim la Dasicon. Este o companie bună, o companie cu apartamente de calitate, cu darea în exploatare термином în срок. Sunt супер! Мы очень благодарны компании Dasicon, что она построила такое красивое здание. Очень приятно будет здесь жить. Мы тоже имеем здесь квартиру на 10-м этаже, поэтому я надеюсь, что это будет хороший, теплый, уютный дом, который принесет всем счастье. Perimetrul cartierului locativ a fost amenajat la cel mai înalt nivel. Drumul de acces a fost asfaltat, trotuarele au fost pavate, zona a fost înverzită, s-au plantat copaci și arbuști, iar în curtea blocului a fost pregătit un spațiu de joacă pentru copii. Complexul a fost dat în exploatare astăzi cu 10 luni mai devreme decât a fost preconizat contractul. La viitorii locatari care au primit cheile astăzi, deci le doresc sănătate, lumină în casă, lumină în suflet, să-și educe copiii în apartamente luminoase. Compania Dasicon și Universitatea Tehnică a Moldovei nu sunt la prima colaborare. În 2011 a fost dat în exploatare complexul locativ Casa de Vis 1. Rectorul UTM Ion Bostan a menționat că parteneriatul cu compania Dasicon s-a dovedit a fi unul de succes, cu ajutorul căruia profesorii și colaboratorii instituției de învățământ și-au putut procura locuințe la un preț redus de doar 450 euro pe metru pătrat. Frumusețea la sigur că va urma, când se vor ridica copacii, când vor crește copilașii dumneavoastră și vă dorim tuturor să vă simțiți bine în casele în care astăzi oficial veți intra. Cu ocazia recepției finale a construcției în cartierul locativ a venit și viceprimarul capitalei Nistor Grozavu, care a apreciat înalt activitatea companiei, menționând că obiectivele ridicate sunt date în exploatare în termen și au mereu cea mai înaltă calitate. Permiteți-mi să felicit cu această sărbătoare compania Dasicon, care în 10 ani a devenit una dintre companiile de bază ale municipiului Chișinău, care are practic cele mai multe construcții în fază de realizare și, după cum vedeți, de obicei se spune constructorii niciodată nu dau la timp în exploatare o clădire, vedeți, este cu 10 luni mai înainte și, de fapt, compania acest lucru îl repetă de la obiectiv la obiectiv. Dasicon SRL este unul dintre cele mai importante companii de construcții din Chișinău, cu o experiență ce a început din 2002 în crearea, dezvoltarea și implementarea celor mai eficiente soluții necesare la realizarea proiectelor imobiliare.